tare și asta. Avem 15 cadre. Opri multe. M-aș opri din ele, mă. Erau ceva scris. Cred că mai oprește din ele, că nu... Era scris pe ele, mă. E același, nu? Ăsta sus. Ce am? Nu, mă, să văd cum e pe ăsta. A, e... Da, credeam că e poza lor. Ce? Cu unchiul A, meu. păi nu sunt Da? mulți. Da, e Nu, că le vede Mariana și nu... Uite, ăsta e unchiul meu. Le vede Mariana. Carmen. Nu o lăsa să se uite, vă rog eu. Nu merită să le vadă. Mariana. Să trec, am zis. 1. Am zis să trec. Da, uite ce mic era aici. Eu? Ce? Depinde ce glumă. Crezi cumva ironic de mine? Adică eu nu sunt frumos sau ce? Vrei să insinuezi? Uite pe mare. Vezi? Am uitat. Și urechi? Are aminte. urechi mari. Ca să nu mai auzi. Dar nu zici că ești tu aici. De ce? De ce ce am? Nu știu, zic că Zi. ești altfel. Și ce înseamnă asta? De bine sau de rău? Nu știu, ești frumos sau nu? Aici ești tot. Păi ce am, zi? Nu știu, pantaloni ăștia. Păi știi ce pantaloni sunt ăștia aia care l-am Care îi purtai tu? pe de sub pe sub aia. Am, Și aici rămân cameră la frate meu. și așa faci de poze? Așa faci de poze de ala? Da, astea sunt de han. Da, de când? E de vara asta, vara, cred la începutul verii. Și așa a fost poza sau editat ei? Nu, e editată de mine, așa a fost pe Facebook. Nu se lipesc aici. Stai că nu ți-o ia. Nu se mânăm. Da, de ce? Pentru că din ce în ce mă fac mai frumoasă. Aaaa, de asta! Da. Asta e nașpa, nu E era. pe treabă, nașpa, că ești mecher rău. Mă jur? Sărace? Da. Și mai am poze. Asta că nu știu de unde a luat-o, că am Facebook-ul închis, dar mă gândesc că... Nu știu. Ești belea. Mulțumesc. Dar vrem să ne uităm amândoi, frate, sau tăbărul pe noi. Ce? Nimic, vorbesc singur. Nu am înțeles eu. Am zis că vrem să ne uităm amândoi, tăbărul pe noi. Păi uitam după aia. Uite și în poza, eram tot din niște. Și am arătat tot cu maică-ta acolo. La față. Așa, cum ești. Ai alura așa. Cum? Ai alura ei așa. Păi semnă, ok. De ce ai primit acolo? Cu gât ăsta lung așa. Marfă, e marfă. Valentina și Daniel, aveți un pachet, imediat ce luați alea, băgați lăzile și tac, pac, pac. Pentru ce moacă? Valentina.